Vă salut, dragi prieteni, bine ați venit la Pomicola în Alban. Suntem în livada de prun, facem o tăiere la prun în verde. Operațiune de tăiere care o putem face și în toamnă, și în iarnă, și în primăvară sau în primăvară. Dar noi alegem să facem în verde, adică până la intrare repaus vegetativ. Deci, cu alte cuvinte, lucrările pe care le facem acum, ceea ce executăm noi acum în verde, aceste execuții le putem face și în toamnă și în repaus vegetativ până în primăvară inclusiv. Dar noi alegem să o facem mai devreme, până să intrăm în repaus. Și de ce? Odată ce pomul nu este tăiat în verde, rămâne cu tot ansamblul ramurilor, a organelor, până în primăvară. El lucrează toată iarna la diferențierea mungurilor de rod pe toate ramurile aflate în pom. Și atunci, noi făcând această tăiere în verde, după recoltare, înseamnă că eliminăm o parte din organe, din ramuri, și lăsăm o parte care ne interesează pe noi, cea necesară pentru ca în primăvară să fructifice. Nefăcând acest lucru acum în verde, înseamnă că o facem în primăvară, după ce pomul a lucrat, a investit foarte multă muncă în munguri, în diferențierea lor pentru a produce fructe. Deci, munca lor o dăm jos. Așadar, răspund cu ocazia asta la întrebarea dacă se taie în verde la prun sau nu. Răspunsul este da. Ce presupune acum această tăiere în verde? Ce operațiune include? Foarte, foarte simplu. Deci, prima dată ne uităm dacă avem drajon la baza pomului. Nu îi lăsăm până în primăvară, îi eliminăm acum ca să nu mai tragă isevă din rădăcină, să-i creăm iluzii false rădăcini, că își va putea întregi el structura lui, adică cu coroana proprie. Haideți să vă arăt aici cum arată drajonii, vedeți? Vedeți, aici este un pom tânăr, nu i-am tăiat drajonii, deci ăștia sunt drajonii care trebuie eliminați. Dar îi voi elimina într-un alt film următor, în care o să vă arăt ce putem face la un pom mai tânăr de prun. Acum, să vedem la care din pruni facem noi intervenția asta de tăiere în verde. La toți prunii? Nu. Facem o tăiere în verde la pomii maturi, la pomii bine intrați pe rod, care au fructifică an de an, pentru că aici nu mai există pericolul de a-l răsturna, să îl blocăm procesul de inducție antogenă, adică procesul de fructificare. În schimb, la pomii tineri, așa cum am văzut mai devreme, facem o tăiere redusă, foarte, foarte redusă. O să vorbim în alt tutorial. Următorul lucru pe care îl facem după ce eliminăm drajon este să curățăm partea de jos a pomului. Adică aceste ramuri slabe, vedeți? Aceste ramuri slabe care nu pot să producă pentru că este umbră, nu au suficient soare, lumină ca să producă. Și chiar dacă produce fructe de slabă calitate și nu ne sunt de folos. Deci eliminăm partea de jos, cele mai slabe ramuri le eliminăm și le oprim pe cele mai viguroase, cum este aceasta, vedeți? Asta o oprim. Le eliminăm pe cele mai slabe pentru că nu au șanse de evoluție. Și în felul acesta eliminăm și posibilitatea ca planta, ca pomul respectiv, să se aglomereze în zona asta aici, nici să fructifice. Uitați, vedeți ce stălătari lacomi care eliminăm tot acum, vedeți? Tot acum elimină și pe aceștia. Facem lumină aici la bază. Am spus, dacă nu ne sunt de folos ramurile respective, le eliminăm. Toate care sunt firare, vedeți cât de subțire sunt aici. Astea nu ne ajută cu nimic. Le eliminăm. Și totodată, fiind la bază aici, eliminăm și răstarii lacum care pleacă chiar din fața noastră, da? Deci, curățăm toate aceste ramuri firare și răstarii lacum care pleacă chiar din fața noastră de aici. Tragem un pic către exterior și cu forța ciupim un pic și imediat o picat. După ce am făcut această operațiune, mergem la a treia operațiune și ne uităm în coroană să vedem ce părți importante avem în interior care au fost lăsate an de an sau au fost lăsate cu scop productiv, dar acum nu mai e nevoie de ele pentru că avem destule ramuri de rod, pomul este bine antrenat pe toată suprafața și trebuie să eliminăm doar părțile interioare. Deci, repet, ca să țineți minte că ceea ce facem acum am putea face în primăvară, dar nu lăsăm pomul să muncească până atunci. Vedeți, asta pleacă în interior puternic și cu asta.
ramura de schelet e foarte bine arcuită către exterior, da? Foarte bine arcuită, dar avem părțile astea interioare care pleacă și le tăiem de la inel. O fabrică cu două brațe, uitați ce puternică este ramura asta. Și încă una aici avem, vedeți? Tot așa, la inel. Și totodată scoatem și acești lăstari lacom, vedeți? Care pleacă către interior. Dacă era pe mutână, nu scoateam, acum îi mai lăsam un an de zile ca să îl băgăm pe rod. Dar așa nu are niciun rost, eliminăm acum, nu-i mai lăsăm până în primăvară. Deci am luat ramura asta de schelet, am analizat-o, mergem mai departe în sus și mai vedem așa încă o ramură care pleacă pe verticală și încă una aici. Le eliminăm și pe acestea, deci am vorbit de ramura asta. Una. Și încă una aici pe interior. Ne uităm să vedem dacă ramura principală se oprește undeva într-o poziție în care să reziste, vedeți? Să reziste la greutate, la fructe. Și considerăm că aici e perfect pentru o asemenea sarcină, ține foarte bine. Vedeți că aici avem ramificații și avem partea asta foarte frumos plecată spre orizontală, dar avem o ramură plecată pe interior. O scoatem și pe aceasta, vedeți? Și am eliminat partea din interior, am lăsat pomul să meargă către exterior. Dăm și ramura asta de jos care pleacă către interior, am spus că foarfica asta mai lungă, și lăsăm așa. Acum vedeți dumneavoastră, celelalte ramuri, deși pleacă în sus, ele se vor înclina cu rodul în zona asta exterioară și putem recolta. Deci lăsăm așa, nu mai umblăm la ele, nu facem tăieri abuzive, facem exact ce avem nevoie, exact cum ar fi să tăiem în primăvară. Dacă ne uităm la partea de mijloc, spre bază așa, avem aceste ramuri de semischelet, care și ele la rândul lor se alungesc și sub greutatea rodului se pot frânge exact de acolo. Vedeți? Și atunci ce facem? Le scurtăm și pe acestea, ca să devină mai rezistente, să țină rodul și să nu umbrească nici foarte mult pe celelalte din subordinea lor. Avem și aici, vedeți, ramura asta, a fost scurtată undeva de aici cu 2 ani, iar acum uitați ce balans mare are, așa va fi cu rod cu tot. Și atunci ce facem? Eliminăm de aici, îi dăm o rezistență mai bună. Așa facem cu toate ramurile de semischelet care vin sub ramurile de schelet. Haideți să vedem care e momentul executării acestei lucruri. Este foarte, foarte important acest lucru. Noi știm că după recoltare și numai devreme de luna august, vedeți dumneavoastră că sunt specii și soiuri care se maturizează, să coc în septembrie, de exemplu, da? Deci nu mai vorbim de luna august. Am vorbit de luna august pentru soiurile timpurii, de vară. Dar cum aflăm noi mai exact? Ca să ne dăm noi seama, cum știm noi care e momentul tăierii? Facem sau nu tăierea? Facem în felul următor. Toți lăstare care cresc în pom, ca să putem face tăierea în verde, ei trebuie să aibă în partea terminală, da, un mugure apical. Un mugure cum este acesta, vedeți? Deci are un mugure, uitați. Și ăsta are mugure, luăm alt lăstar. Și ăsta are mugure, uitați aici. Și ăsta are mugure. Acum vedem cum arată un lăstar fără mugure, care nu-i terminat, adică e în creștere în continuare. Și venim la pomul vecin care este tânăr. Și uitați aici, lăstarul ăsta are 1,5 m, da? Uite cum arată. Și în vârf are frunze tinere, în continuare cresc și dezvoltă altă frunză, vedeți? Nu are mugure. Dacă pun alături acum acest lăstar cu unul de aici, să vedeți dumneavoastră care este diferența. Deci așa arată diferența. Deci dacă pomul, lăstarii pomului arată așa cu mugure în cap, iar frunza este matură, ca și celelalte frunze de pe lăstar, putem să intrăm la tăierea în verde. Dar dacă lăstarii pomului au o creștere în continuare, vedeți cum este ăsta de aici, și nu are mugure în cap, deci este lăstar în creștere, nu intrăm la tăiatul în verde, decât după aceea și acest lăstar va arăta
ca acesta de aici. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. Sper că am atins punctele principale la care am vrut să mă refer și să vă răspund la întrebările dumneavoastră. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum, este un abonament gratuit. Distribuiți și la revedere pentru data viitoare.